If you think there's only one base, you really do need me. Those louts are spread out thin as swamp De unde am gas. rămas. Exactly then. Elise will help you find the bladders. Synchronize. Da. Mă duc. Mie de crocodili, mie de aici. Să nu mă întâlnesc cu cine știe ce crocodili sau... Și mă întreb dacă pot să-mi iau skill-uri. Adică puteri. Să fac abilități și de astea. Ce ăla? Comora din cufărul gol. Scorbură. Mă mor, hai. Nu trebuie să rămân. Did you bring a canoe? Or do you expect your gentle breeding to keep you from the alligators? Best take one in mind then, and learn to use it right quick. Oare poți să mergi cu ea? Nu să încerc. Oh, da. Poți. Smugglers. Such an ugly word. Even slavers are called merchants. Why can my title be Queen of the Bog, Protector of Innocence, Paddling Instructor, and Champion of Trade? Too long to fit on a wanted poster. Tell me, when did your troubles with Macandal's men begin? About the same time the Spanish governor arrived. Just a big old coincidence, I'm sure. This is as far as the water will take us. Da, gata. They set up their base around a wrecked ship that ran aground not far from here. Crocodil. Mamă, foarte bine să... The other base is a little further along. There. I'll check out this base. You scout ahead. Mie nu mi-e de discuția lor. Oui, oui, mon capitaine. Ia uite-l, îl vine. Da, mă pune să mă bag crocodilul. Crocodilul, da. Nașpa. Iar a arătat. Da. E greu aici. E. Apăsăm iar pe E. Și click. Iar am ratat E. Ne dau cu sabie și în cap până moare. E un fige în căpățână. Nu, iar am ratat, mi se poate. Acum și Q câte taste îmi dați? Da. Păi e imposibil. Nu știu câte taste să urmeze, repede.
Da. Lol. Complicat. Hai mă, mori crocodilul. Da, mă, și nu pot, am apăsat acum. Da, a avut dreptate, cine că e complicat tare. Mai bine fug. Dar nu. Deci, iarăși. Nu arată nici măcar o viață de la ăsta. Nimic. Hai mă, mori. Crocodilul urât. Da, mă trebuia să apăs pe Q. Dar de unde e? N-ai cum să faci combo-ul ăsta. Apeși degeaba. Uite, apăs, acum click o singură. Și apăs degeaba. Acum o să-mi dea space. Nu, tot click. Acum am de space. Așa. Da. Acum am de space. Iar click. Ăsta-și bate joc de... Nu ai cum să-l omori, imposibil. De ce e imposibil? Da. Acum îmi dă click. Acum când apăs click îmi dă space. Da. Hai că îmi dă space, sigur. Nu. Mi-a dat click. Hai să fiu concentrat. Să-l omor. I-a arătat eu. Ia să-l. Deci încă o dată, Q, încă o dată. Am apăsat, lol. Păi și apăs. Prea pe noi. Deci mă super. Space. Q. Încă o dată. Bătaie de joc. Bătaie de joc. Reușesc să fac combo până acolo, da. Nu reușesc să-l omor. Cum trebuie să apăs? Că am apăsat. Așa. Încă o dată. L-am omorât? Hai că am spus. Glad I didn't put money on that fight. What a last, and barely a scratch on you. Now here's a pretty prize. An alligator egg. Eram sigur. Take it.
You've earned it. Ce trebuie să fac aici? Să iau ouă de crocodil. Aveline, a woman among reptiles. Takes one to know one. Ouais, that it does. Right then. If you don't run the bastard through right here, I'll meet you at the next base. Mamă, dacă îmi dau acum să omor crocodil. Ce mi-a dat seama? Sigur îmi dau să omor crocodil. Sigur. Ah. Păi omor pe aia într-o veșnicie. De fapt nu mai omor. Mă las de joc. Ah, ăsta nu-s crocodil. Am văzut pe crocodil. Haide. Haide, mor, Doamne. Doamne. LOL! Doamne, ăla m-a omorât, ultimul. Da, și acesta a fost și episodul de astăzi, că nu mai filmez, și dacă v-a plăcut, like, share, subscribe, comment. V-am lăsat. Ciao! Pau, pau!